Dragii mei prieteni, bună seara! Astăzi o să facem o emisiune mare pe care de mult timp mi-am pregătit-o pentru că știu că în aceste vremuri unde lucrurile nu sunt atât de roz în viața oamenilor care trăiesc la oraș, am zis să pregătim cu multă perspicacitate și înțelepciune și atenție un plan și un program pe care oamenii care își doresc să aibă mai mulți bani în buzunar și mai multă putere pentru a-și satisface dorințele sufletești să le realizeze. Pentru că observ cât de mult se duce omul la magazin să cumpere lucruri și uneori mi este milă de astfel de oameni. Bună seara Georgiana, bună seara Sorin, Răzvan, Magda, Mariana, Mario, bună seara. În această seară până pe la cam vreo 50 de minute, 45 de minute mai exact, o să încerc să rămân pe felie cu voi. Am zis să pregătim acele lucruri esențiale pe care oamenii care își doresc să se gospodărească, să știe cum să trăiască cu aproximativ 40-50 de euro pe lună dacă trăiesc în Europa sau cu $50 dacă trăiesc în America sau cu aproximativ 200-250 de lei dacă trăiesc în România. Ei bine, sunt foarte multe supermarketurile care astăzi vin și influențează masiv toată decizia omului și omul doar când are gândul să meargă la supermarket știe că se alege cu o stare bună pentru că sunt culori, sunt parfumuri, sunt etichete, sunt oameni care servesc, care îți oferă din ceea ce tu vrei să guști sau să fii servit acolo. La fel și la restaurante același lucruri. Eu în ultimul timp am observat cât de mult se cheltuie pe mâncare în această țară și pentru că este o țară de oameni instinctivi și gurmanzi, unde gastronomia este în floare peste tot, am zis să punem acele modalități sau acele mâncăruri delicioase care să aibă cumva așa un fel de bucătărie creativă care ne permite să facem lucruri cu aproximativ 200 și ceva de lei pe lună, încât să avem un fel ingenios de a ne hrăni, să alegem ingredientele necesare ca să pregătim mese foarte gustoase. O să descoperim trucuri și rețete care ne vor asigura să avem un meniu foarte echilibrat și foarte nutritiv pentru corp, fără să depunem eforturi majore. Și dacă vreți să aflăm cum să fim cu un maxim potențial și o putere și să profităm la maxim de fiecare ban cheltuit pe mâncare, ei bine, în aceste evenimente pe care le facem pentru voi, pe care le fac pentru voi, sunt deschise pentru toți cei care au nevoie să se gospodărească mult mai bine decât au făcut-o până acum. Ce înseamnă să trăiești cu atât de puțini bani? Da, poate pare uimitor, poate pare greu de crezut că doar dacă mergi la restaurant într-o seară cheltui această sumă pe care eu în mod normal o dau într-o lună. Pe ce o dau într-o lună? Ei bine, vei descoperi dacă stai până la finalul live-ului și dacă participi și la webinar și la masterclass, cum o să vezi ulterior, și vei descoperi așa un fel de ghid complet care îți va permite să ai așa un buget foarte restrâns de bani ca să ai acces la cele mai bune alimente. Așa că, dacă vreți să aveți aceste lucruri practice pentru a face alegerile corecte alimentare, este bine să luați în seamă că banii, după punctul meu de vedere, pot fi folosiți pentru satisfacția sufletească, pentru învățătură, pentru autoeducație, pentru timpul cu familia, cu cei dragi, pentru a investi în lucruri mult mai înălțătoare înăuntrul vieții noastre. Dar pentru că trăim într-o economie foarte dezvoltată, eu mi-am permis de ceva timp încoace, din când am înțeles, căutând în lungul și latul lumii, să nu mai merg la magazin. Nu mai am ce căuta la magazin, nu mai am ce căuta la supermarketuri, la lanțurile mari de supermarketuri, decât în cazuri de extremă urgență. Dar în cea mai mare parte a timpului nu am ce căuta acolo. Intru, să spun, o dată la
6 luni intru într-un magazin de orice fel ar fi el, mic sau mare. Pentru că mi-am dat seama că tot ceea ce este pregătit în magazin este făcut pentru mofturoși, este făcut pentru leneși, este făcut pentru oameni care nu au creier să le funcționeze planurile, deciziile despre cum se autogospodărească. Și de asta toată lumea care face comerț cu alimente și care în această seară vrea să descopere aceste tainice lucruri și nu doar în această seară, ei bine, poate să vadă că toți cei care fac comerț cu alimente sunt de fapt doar comercianți și nu neapărat vor ca tu să fii un om sănătos, să fii un om puternic, să fii un om zdravăn, pentru că dacă ești un om zdravăn, vei ști că nu ai ce să cauți la magazin. Ei bine, în decursul timpului, Pavel, bună seara, Ana Maria, Claudia, Mioara, Daniela, dacă sunt din partea dumneavoastră, dacă sunt experiențe sau întrebări, atunci ar fi extraordinar de benefic ca să le puneți aici în chat și de asemenea până când o să văd întrebările sau dacă le aveți, o să le putem lua în direct. Ei bine, ce vreau să facem este să reinventăm cu trucuri foarte prețioase cheltuielile de nutriție și cheltuielile cu esența sau chintesența substanțelor necesare corpului nostru și o să aducem pe masă modalitățile foarte creative prin care rămânem cu mai mulți bani în buzunar și să ne descurcăm să ne realizăm lucrurile spirituale. Și pentru asta știu că o mare parte dintre voi deja faceți asta și aveți înțelepciunea, deci cumva sunteți oameni reali pentru că vă cunosc pe o parte dintre voi, aveți înțelepciunea să vă gestionați cu succes finanțele cu resurse limitate ca să nu fiți doar consumeriști, să nu fim doar consumeriști sau să nu apăsăm pedala de accelerație în economie care oricum ne cere în constant și continuu bani. Ce o să facem în această seară este să ne folosim resursele interioare, de plănuire în principal, care o să ne permită să avem o alimentație corectă, nutritivă și sănătoasă. Și de asta vei descoperi în acest eveniment cum se face. În ultimul lucru, înainte să începem, cei care încă fac catering și în continuu au dispoziția să meargă la restaurante, tot catering-ul, toate restaurantele vor să te servească și vor să ne servească repede. Pentru că noi când mergem la restaurant deja avem impulsivitatea prin faptul că nu ne putem să le ținem pântecele, să mâncăm rapid. Și domnul bucătar, vă rog frumos, a intrat Alexandru în restaurant, pregătiți jumările, untura și mâncarea bună și grăsimea și dați-mi încoace. Și atunci eu mă grăbesc. Dar când nu mă grăbesc, atunci sunt în atenție cu necesitățile mele fiziologice și știu cum să profit de faptul că pot să-mi fac planul dinainte încât să-mi pregătesc mâncarea, încât să nu fie nevoie să ajung în ultima clipă să mănânc tot ceea ce orice firmă de catering, inclusiv astea care merg pe scutere, îți servesc în maxim 20 de minute oriunde te afli în orice oraș. Aia este mâncare arsă, este mâncare tratată termic, este mâncare făcută doar cu niște sosuri și cu niște condimente, adusă de către unii băieți care au niște genți foarte sau specifice prin care țin mâncarea caldă și deodată când deschizi capacul acela și iese acel abur, te bucuri de faptul că e proaspătă, care este doar iluzoriu. Și atunci, noi dacă vrem să aducem înțelepciune, e nevoie să, în primul lucru, să evităm aceste mari lanțuri de supermarkete. Toate astea consumă și iau sau ne iau din buzunar foarte mulți bani. Nu sunt împotriva lor, ci eu doar vreau să segmentez oamenii înțelepți, oamenii gospodari, oamenii care își pot întreține viața cu lucruri simple și de bun simț.
Asta înseamnă că orice om sănătos la cap care vrea să se gospodărească, ca orice alt lucru din viața sa, trebuie să-l plănuiască. Adică a găti în avans, cum de obicei făceau străbuni înainte, nu este un lucru rău. Nu înseamnă că dacă ținem mâncarea la frigider 3, 4, 5 zile și este făcută, asta e condiția, și este făcută lent, mâncarea aceea, având deja uleiurile incorporate prin faptul că este gătită lent, ea va fi bună de mâncat oricând, doar o încălzești. Orice proces termic rapid, asta vreau să stabilim de la bun început, toți cei care știți, faceți cursuri de gătit, faceți cursuri de dieteticieni, nutriționiști și așa mai departe, am avut prieteni care au lucrat în restaurante cu stele Michelin, am avut prieteni care sunt bucătari și am învățat de oriunde, dar mai ales de la oamenii simpli. N-am învățat în structuri organizaționale de medicină nutrițională sau de dieteticieni, ci am învățat strict din toate experiențele avute la ceea ce înseamnă și după aia din mediile științifice reale, nu acelea care primesc foarte multe granturi, cum John D. Rockefeller la 1915 a finanțat Universitatea Yale și Washington University și multe centre medicale care luau studii pe bandă rulantă cu aproximativ 20 de milioane de dolari, sunt cifre publice, într-un an de zile, la 1915 sau 1918 sau 19. Și nu mai știu exact anul. Și asta însemna în banii noștri de astăzi aproximativ 380 de milioane de dolari. Un om care stătea cu fundul pe petrol și știa cum să facă afaceri cu petrol, finanța toate universitățile mari din lume la vremea aceea ca să poată să conducă, pe lângă faptul că el conducea și presa, putea să și conducă mediile de cercetare în favoarea familiei sale. Și ulterior sunt multe lucruri care nu o să discutăm aici, dar o să discutăm ulterior în mai multe medii. Dar ca să mă întorc la partea care este necesară nouă înșine astăzi, toți cei care gătesc repede nu pot trăi mult, nu pot trăi sănătos, nu pot avea energie. Toată fauna, toată flora se mișcă pe un timp care este încet. Tot ceea ce se gătește în natură, prin propriile procese, procesele de descompunere sau procesele de compunere a naturii, mai ales a florei, sunt procese foarte lente. O floare, ca să poți să scoți uleiul din ea, trebuie să aștepți până să crească, la fel și tulpina, la fel și rădăcina, cum e cea de păpădie. Așa că fiecare om care este un om gospodar bun știe că toată mâncarea arsă termic din catering sau din restaurante e doar gustoasă, dar nu nutritivă. Gusturile noastre sunt multe programe din cauza faptului că ne-a plăcut să le avem și ne-am obișnuit prin repetiție să avem anumite gusturi și noi credem că ceea ce este bun este și bun pentru corp. Dar de multe ori ceea ce este bun pentru corp nu este bun pentru interior. Scuze, ceea ce este bun pentru gust nu este bun pentru corp. Iar ceea ce este bun pentru corp de multe ori nu este bun pentru gust. Așa că o să dezbatem lucrurile pe care le avem de adus ca să reușim să ne ajutăm unii pe ceilalți. Da? Așa că spuneam de acest gătit rapid, care este primul lucru și cel mai esențial. Toată lumea face repede din cauza foamei care o au când se trezesc sau când vin de la muncă sau când nu au timp. Pregătitul rapid la foc înalt, la foc mare sau la cuptor la temperatură foarte mare și mâncarea când se arde, toate lucrurile bune și nutrienții sunt arși. Pe de altă parte, la magazinele pe care oamenii le frecventează cel mai mult,
mâncarea acolo de obicei stă câteva săptămâni pe raft, semn că nu mai sunt substanțe active care să genereze un nou proces de viață. De exemplu, dacă ne uităm la un măr, la o prună, că au fost acum prunele strugurii, și luăm struguri nestropiți sau prune nestropite și le aducem acasă, după 2 zile, vedem acolo, dacă ne punem așa ochiul mai atent, că încep să iasă muștele. Adică sunt substanțe active care în contact cu aerul și cu puțină căldură din casă și cu faptul că nu mai au seva crengii încât să fie hrănite, ele intră într-un proces de descompunere, de putrefacție, cum îl numește știința, dar de fapt este un proces de regenerare, în care dintr-un regn vegetal se transformă în un regn animal prin insecte. Și ulterior toți aceia care mănâncă astfel de prune își formează mult mai multe substanțe nutritive decât dacă va cumpăra o prună care a fost copacul foarte stropit, cu azot și cu multe alte substanțe încât să crească repede și să nu cumva să aibă vreo pată pruna pe ea. Și acele prune pot să țină câteva zile sau câteva săptămâni fără să se strice și asta cu toți am verificat. Întorcându-mă la gătit, toate substanțele din natură au niște uleiuri. Se numesc substanțe volatile pentru că ele au miros. Toate acele substanțe, când noi dăm focultare, cum e la fast food, acele substanțe sunt efectiv arse și vedem prin aburul care iese din mâncare că nu mai avem nimic bun acolo. Acele uleiuri volatile s-au volatilizat, s-au ars prin aburul care iese din mâncare și rămâne partea greoaie, partea supermaterială, dar energia hranei nu mai este. Și mai mult dăm de furcă stomacului și stomacul săracul nu poate să proceseze prea mult. Pentru că mâncarea foarte grea o procesează greu, mult și nu ne odihnim bine, nu putem să dormim bine, nu avem energia a doua zi la fel de mare. Mâncarea care e tratată energetic de către om și este gătită lent sau deloc, atunci acei oameni beneficiază cu un buget foarte limitat de lucrurile esențiale. Da? Deci o să facem toate modalitățile pe care putem trăi cu bani puțini fără să trebuiască să mergem la restaurante sau la magazine. Cei care își doresc să învețe să gătească încet au nevoie să-și plănuiască. E mai ușor să faci încet decât să faci repede, pentru că poți face alte lucruri între timp. Poți să dai un telefon, poți să ai grijă de copii, poți să stai cu familia, poți să mai scrii niște mail-uri sau poți să-ți faci altă muncă, pentru că mâncarea se face. Dar dacă o faci repede și dai focutare, substanțele esențiale și energetice din orice aliment gătit termic s-au ars. De asta magazinele, când au văzut că dacă ambalează acele lucruri într-o formă foarte frumoasă și dacă le mai dau și diferite aspecte și le pun așa în față cu foarte multe culori care influențează prin coloristică deciziile, atunci oamenii nu mai interesează cât costă. Dar dacă își valorifică timpul la cât de mult dau ca să câștige niște bani sau niște hârtii care guvernul spune că au valoare, se numesc monedă de schimb, atunci acei oameni vor avea parte strict de o neînțelegere a faptului că ei consumă foarte mult timp, câștigă niște bani pe care îi dau pe lucruri inutile, nefolositoare, nu valorifică mâncarea pe care ei o primesc. Un lucru pe care oricine poate să-l facă, este absolut esențial și foarte, foarte ușor de făcut. Apa din comerț are 50.000 de microni de plastic pe 1 centimetru cub. Ăia se adună în corp cu timpul. O parte ies, o parte nu ies. Ei în timp formează niște substanțe toxice care rămân și distrug țesutele interne. Un lucru care se poate face pentru a ajuta aceste lichide pe care oamenii le beau zilnic, apa, ar putea foarte frumos să pună legumele în apă.
apa va fi încărcată de substanțele din apă, din legume. Dacă pui puțin bicarbonat de sodiu, fii sigur că apa se va dezinfecta, legumele se vor dezinfecta dacă le-ai luat dintr-o sursă care e nesigură și tu vei putea să trăiești liniștit. Pentru că bicarbonatul de sodiu știm foarte bine că este unul din elementele esențiale prin care oamenii pot să își curețe corpul. Așa că n-am văzut până acum prea multe întrebările, dar uite, o să iau acum câteva. Spune Alexandra că cea mai bună ciorbă era lui bunica mea, era găină bătrână fiartă cu simț de răspundere. Deci fiecare bătrân știa lucrurile acestea de-a lungul timpului și așa este. Întreabă Claudia, ce alimente nu ar trebui să lipsească de pe casă sau de pe masă? În primul rând nu ar trebui să lipsească sarea de salină. Sarea de salină, eu o iau, am luat ultima oară 100 de kilograme când am fost la Târgu Ocna și mi-ajunge câțiva ani. Mai dau pe la prieteni. Sarea de salină este clorură de sodiu, mai exact, este sarea care poate ajuta ca trupul să se mineralizeze. Trebuie neapărat să fie fără antiaglomerant, să nu aibă conținut de aglomerant în ea, pentru că foarte multe companii nu au voie să livreze pe piață decât cu antiaglomerant. Antiaglomerant este o substanță care nu lasă sarea să se facă bulgăre la loc, pentru că ea se strânge. Și dacă vrea un om să fie sănătos, pentru cine nu a ajuns încă să consume sare de salină, cu siguranță știe că serul fiziologic de la spitale, când se fac lucruri intravenoase și ne pune niște, ca să ne revenim după o operație sau după un leșin sau după alte probleme de sănătate, cel mai folosit lucru din lume, în toate spitalele din lume, este clorura de sodiu sau sarea. Se numește soluție izotonică, ser fiziologic, 0,9% concentrație de sare în apă și se bagă intravenos. Omul își revine, zâmbește și ia familia în brațe și pleacă din spital. Și ulterior, pentru cine dorește să aibă parte de viață lungă, de putere, clorura de sodiu este o reacție cosmică acolo când se unește sodiu, care e un mineral esențial, și clorul care curăță țesuturile, atunci omul își poate reveni foarte, foarte bine din orice situație. Am o eroare. Așa, am revenit. Dacă se aude acum. Bun, a fost o eroare din cauza YouTube-ului și nu știu ce s-a întâmplat, m-a deconectat de la voi. Așa, ne întoarcem. Perfect, mulțumesc, Răzvan. Real, cât costă mâncarea pe lună? Întreabă domnul Trufaș. Cât costă mâncarea pe lună? O să mergem acum să spunem, da? Deci, cel mai ieftin lucru care există în comerț este această mâncare care se numește pâine. În principal, pâine. Sunt chifle, sunt lucruri care se fac din făină, făina care putem să o folosim în fel și chip. Se poate folosi în diferite moduri, se poate pune și condimente, și sare, și turmeric, substanțe de hrănire și de minerale, se pot pune și săruri. În pâine pot fi puse substanțele esențiale. Acum, de ce e bine să ne facem noi pâinea? Pentru că cine încă cumpără pâine de la magazin, pe mine mă costă aproximativ
8-9 minute să fac o pâine care o dospesc 24 de ore. Cei care au fost în tabără, de exemplu și Ana și Ioana de aici și alții, care sunt în YouTube acum, au văzut că toată pâinea de acolo era dospită 24 de ore pentru că era făcută la mână. Și în ea, în pâine, în făină, am pus substanțele esențiale care ne-au ajutat să avem energie de la 6:20 dimineața până la ora 11 seara în continuu. Așa că în făină se pot pune lucrurile care să ne dea viață. Deci se pot pune săruri, turmeric, orice condiment vrei tu, încât să te poți mineraliza și hrăni. Pâinea care este făcută în magazine sau în brutării de obicei este dospită maxim 40 de minute sau 60 de minute și este după aia crescută foarte repede la niște mașinării, niște cuptoare speciale ca să aibă aspect. Pe lângă asta, puteți să verificați chiar și foarte multe mănăstiri din România, inclusiv la Agapia, din păcate, au început să pună, datorită faptului că oamenii vor să mănânce o pâine mare și bună și hrănitoare, să pună cam 6-8% euri în ele. Diferiți potențiatori și diferite substanțe care sunt în timp toxice. La Mănăstirea Văratec, de exemplu, nu pun. Sau cel puțin nu puneau când am fost eu ultima oară acum un an de zile. Pentru că aveau o altă conduită interioară. Așa că fiecare dintre oamenii care își doresc să se hrănească cu lucruri sănătoase, primul lucru pe care l-au de făcut este să gătească încet. Al doilea lucru este ca toate uleiurile necesare corpului să nu fie luate din semințe mestecate, ci să fie luate din semințe care sunt lăsate în apă. Aici mă refer și la năut, la linte, la dovleac, la in, la nuci, la caju, la migdale și la toate celelalte nuci sau oleaginoase vrei tu. Toate aceste lucruri care nu sunt hidratate, corpul muncește ca să scoată substanțe din ele și apare de obicei o istovire, pentru că cu toții vedem că aproximativ după cam o masă copioasă, cam 80% din energia corpului este dată procesului de digestie. Dar dacă vrem să ne menținem viața într-un mod spectaculos și sănătos, atunci toate oleaginoasele, deci orice fel de sămânță, inclusiv lintea și năutul care sunt pentru humus sau pentru supă cremă de linte, hrișca la fel, arpacașul la fel. Eu uneori fac arpacaș și doar aia mănânc o săptămână. Arpacașul costă 1,50 kg. Bunicii trăiau străbunici doar cu arpacaș. De fiecare dimineață era cel mai rapid mijloc de a lua energie rapidă. Hrișca de asemenea, hrișcă la abur. Era modul prin care oamenii își făceau putere. Pentru că după aia plecau la muncă. Și soarele era dogoritor, iar fiecare țăran trebuia să aibă energie. Cât costă astăzi? Dacă omul ia de la magazin un pachet de hrișcă bio, costă cam 15 lei, 20 de lei. Ei bine, eu ce fac? Iau un kilogram de hrișcă sau de arpacaș cu aproximativ de la piață cu 1,50 lei sau 2 lei kilogramul și pun în el niște substanțe de curățare. Pentru că știu că nu este crescut organic, nu este crescut bio. Deci s-au pus fertilizatori în pământ. Că cam tot pământul este astăzi fertilizat. Și pun pe lângă bicarbonat de sodiu și alte lucruri și curăț în timp ce îl las acolo. Iar, ulterior, imperativ necesar, după orice altă sămânță sau după orice altă arpacaș sau hrișcă am ținut la hidratat, sau grâu, dacă vreau să-l germinez, cea mai bună substanță nu este neapărat grâul, arpacașul sau hrișca sau semințele. Este apa de la ele.
Un om care vrea să își ducă viața într-un mod responsabil, e nevoie să știe că toate legumele, semințele, fructele puse în apă hrănesc apa. Am întâlnit zeci și sute, dacă nu, dar sute de cazuri sigur. Foarte multe domnișoare și domnițe, de-a lungul timpului, unde am mai fost invitat pe la diferite mese, cât și acasă, tot timpul apa de la cartofi o aruncă. După ce îi curăță. Și lasă un sfert de oră în lighean sau unde stau cartofii ca să în oală și după aruncă apa. Apa este mai bună decât cartofii care urmează să fie pregătiți. Pentru că alții, cum de exemplu pot să gândească dacă au o gândire limpede, toate alimentele care sunt ținute în apă îmbogățesc apa, nu neapărat că trebuie să le spălăm, pentru că dacă dăm printr-un jet două de apă, mare parte de pe suprafața, de pe coajă sau de pe înveliș cade. Nu e nevoie să ținem fructele sau legumele în apă. Dacă le ținem, trebuie să bem apa. Și atunci când bem apa, ne alimentăm cu surse responsabile de nutriție pentru celulele noastre. Așa că dacă vrei să folosești ingrediente ieftine pentru diverse preparate delicioase, noi nu o să facem un fel de monotonie sau un fel de rutină în a economisi bani sau a mânca aceleași lucruri, ci o să descoperi, dacă vrei tu, în acest webinar, dacă vrei să ai parte, lunea viitoare, pe 6 noiembrie, te poți înscrie în linkul pe care ți-l dau imediat. O să faci un webinar complet gratuit pe care o să îl poți primi cu toată bucuria. Vom avea sfaturi practice pentru a face alegerile corecte alimentare la cumpărare, astfel încât banii să fie folosiți pentru lucruri mai înalte sufletești. O să avem un ghid complet, cât și trucuri și foarte multe rețete și vom învăța cum să avem un profit mai mare din banii pe care noi nu îi dăm pe mâncare, ci dăm pentru lucrurile care sunt necesare vieții noastre interioare. Astăzi, un om în România cheltuie aproximativ în medie între 1500 și 3000 de lei lunar pe mâncare, fără restaurante. Deci peste 6 ore și 22 de ore, pe 6 zile și 22 de ore o să fie acest webinar. De asemenea, dacă vrei mai mult, pe 13 și pe 20 noiembrie o să intrăm și mai adânc într-un masterclass. Deci, iarăși, în linkul pe care ți-l dau imediat, te poți înscrie. Vom ajuta cu 12 soluții pentru a avea o sănătate maximă, încât să avem ingredientele necesare corpului din mâncare gratuită. Nu înseamnă că îmi fac vreo fermă sau că trebuie să-mi cresc legumele sau fructele, ci vom avea cu toții disciplina ca să nu mai fim doar consumeriști, ci să fim oameni care ne putem ajuta interiorul ca să obțină tot ce este mai bun. Pentru că, repet, tot sistemul consumerist social alimentar este creat ca omul să fie disciplinat în cheltuielile lunare și omul se prinde mai greu de așa ceva. Așa că în acest masterclass sunt două sesiuni, deci 13-20 noiembrie 2023, timp de 90 de minute vei putea să participi. Așadar, dacă într-adevăr îți dorești aceste lucruri, aici este linkul pentru masterclass, pentru conferință, pentru webinarul gratuit și aici este linkul pentru masterclass. Poți să dai click pe ele și după ce terminăm, mai avem cam un sfert de oră, o să te poți înscrie. Întreabă Andreea Ionel, pe lângă bicarbonatul de sodiu, ce mai adăugați în apă în care țineți arpacașul, de exemplu? Uneori mai adaug și sulfat de magneziu. Alteori puțină clorură de magneziu, adică sare nigare și sare Epsom. Și asta și mineralizează apa
și curăță, mineralizează cu magneziu în special și cu sulf sau cu clor și cu magneziu. Deci pe lângă doi atomi de carbon și sodiu, de la carbonatul de sodiu. Așadar, dacă vreți să facem treabă serioasă, lucrurile pe care vi le pot spune sunt pentru oamenii care vor să înceapă să trăiască responsabil, adică să-și facă prin propria lor muncă sau să-și facă prin propria lor putere. Un om care tot timpul așteaptă de la ceilalți să primească mâncare sau să primească atenții, acest om probabil nu știe să gestioneze timpul foarte bine și doar vrea să fie servit. Și tot sistemul social este creat ca să ofere omului un suport rapid. Dar dacă noi vrem să mergem să ne hrănim viața cu adevărat, e nevoie să punem puțin mâna, nu timpul, ci mâna, pentru că timp este suficient oricum pentru oricine știe că l-are, încât să nu ardă mâncarea, să obțină din lucrurile cele mai simple, cele mai profitabile lucruri. Deci vom avea un fel de a pune cele mai bune lucruri în stomac cu o contribuție de 200-250 de lei pe lună, în care toate aceste trucuri și rețete o să fie arătate și în webinar și masterclass ca să avem un meniu echilibrat, foarte, foarte savuros, fără să trebuiască să cheltuim bani mulți la cumpăra lucruri. Acum, ca să planificăm toată săptămâna, eu de obicei îmi pregătesc în weekend mâncare care o să mă țină cam o săptămână și stau o oră, două, trei în bucătărie și îmi fac lucrurile care sunt necesare ca să le am deja pregătite în avans. Unul dintre ele, sau vă spun două dintre ele, da? Două dintre acestea este ceaiul. Fac un ceai, cam vreo 4-5 kg, uneori și 10 kg de ceai, în care las plantele în apă. 3, 4, 5 zile. Beau apa odată și cât costă asta? Mă costă aproximativ 1 leu, 1 leu 50. Toate plantele de ceai pe care le-am pus acolo. Nu pun ceaiul la plic, pun doar lucruri vrac, ceaiuri vrac, care se găsesc la orice piață. Sunt foarte multe băbuțe și oameni dragi care încă mai aduc ceaiuri de la ograda lor. Întreabă Laura, da, dau printr-un jet de apă arpacașul și legumele maxim 2-4 secunde și gata. După care când le las acolo să se înmoaie, le las la hidratat circa 24 de ore, ele, evident, se hrănesc cu apă și după, dacă mai rămâne apă, beau apa pentru că este esențială și nu arunc nimica. Așadar, întorcându-mă la ceai, la fel fac și cu cafeaua. Cafeaua o pun de cu seară, pentru cine a fost în tabără a văzut că așa făceam. Zațul de la cafea se activează după circa 20 de minute. 20-25 de minute, când vine un nene acolo de la expresorul de cafea de la un mare lanț de cafenele din lume, jic, dă drumul la 3-400 de grade apă super fierbinte, iese mirosul acelei. Tot mirosul de la cafea înseamnă uleiurile arse. Ăla este mirosul, de asta ne place. Și când facem asta, toate uleiurile de acolo sunt arse din cafea. Și noi bem de fapt rămășița și faptul că mirosul intră prin nări și ne pare bine. Și la fel merge tot conceptul de miros care ne ademenește. Tot ceea ce este în comerț cu miros plăcut sunt sau este mâncare de obicei arsă care se dă focul mai tare sau temperatura mai tare la apă și începe alimentul să miroasă, cum este de exemplu cafeaua, care deja a fost prăjită dintr-o cafea verde, după aia mai este și arsă și rămâne un lichid care e negricios și care are aparent un zvâc de energie care după aia excită din păcate sistemul nervos mai mult decât ne trebuie. Cafeaua, să spun, adevărată pe care o poate bea un om este cafeaua care se face lent. La fel și ceaiurile.
plantele, ca să iasă substanțele din ceai, dintr-o plantă de ceai, ele, aproximativ, foarte multe plante, cam la 50-60 de grade, toate uleiurile volatile s-au ars dacă dăm temperatura apei mai mare. La fel și la cafea. Dacă începem să fierbem cafeaua, toate proprietățile nutritive și esențiale mor. Și în cafea și în plantele de la ceai. De asta poți să le lași în apă caldă sau rece, depinde de cât timp le faci în avans, deci îți plănuiești pe o săptămână și, de exemplu, poți să spui vineri ca să bei luni. Și luni deschizi oala și ai o oală mare de câțiva litri de cafea sau de ceai sau ce bei tu peste săptămână. Nu mai dai banii la nimeni, nici la cafenele și acum eu în cafea pun și anason, și cuișoare, și piper, și frunze de dafin, și scorțișoară. Alea când stau și își devarsă uleiurile peste zile sau peste noapte în apă, eu beau uleiurile lor, care toate uleiurile înseamnă că oxigenul intră în sânge mai rapid când am uleiuri în corp. Când nu am uleiuri în corp, oxigenul nu prea poate să hrănească celulele. Uleiurile sau enzimele sunt la baza, sau grăsimile sunt la baza condiției de longevitate, de regenerare, de recuperare, de vindecare a vieții umane pe pământ. Uleiul ajută ca oxigenul să intre în sânge, în celulă și fiecare om care consumă mai multe grăsimi sau uleiuri trăiește mai bine, se vindecă mai repede. Deci ce fac este să îmi fac din cafea sau din ceai, prin faptul că le las acolo să stea câteva zile sau o noapte, două, ele își devarsă proprietățile nutritive uleioase în apă, eu doar după aia încălzesc puțin ca să beau cald, îmi pun într-un termos de 1 kg și pot să plec o zi întreagă să mănânc doar aia. Ce fac uneori pentru că pot, că îmi place și că vreau, este să pun și la ceai uneori, dar mai mult la cafea, untură în termos. Și pun puțină untură, o face și mai uleioasă și aia este hrană. Este hrană vindecătoare pentru ființele umane. Așa că, uite, întreabă domnul Nicu, cred că îl cheamă, dacă avem vreo carte, dacă intri pe acest link alexandruplesa.ro/carte, o să vezi acolo. Acum vreau să vă arăt ceva, dacă încă nu știați de lucrurile astea. Eu mai am cafeaua și ceaiul, nu le țin la frigider, ci doar le las afară, la temperatura camerei. Și în funcție de cât de cald este în casă, le beau mai repede sau mai târziu. Dacă este în casă mai rece, cum este sezonul rece acum, poate să stea 3-4 zile lejer. În ceaiuri nu pun frunze amare, nu pun pelin, pentru că nu pot să-l beau. Deci pun plante care sunt disponibile în gospodăriile oamenilor. Așadar, aici, unde vă scriu acum, este un link pentru cei care încă n-au descoperit lucrurile acestea, de a avea acces la foarte multe webinarii și sesiuni care nu sunt publice la mine pe YouTube. Deci cine vrea să fie, poate să dea click pe acest link pe care l-am pus acum în live și poate ori să fie membru căutător, pentru că va găsi multe lucruri care nu sunt și nu le voi pune publice pentru că le dau doar la oamenii responsabili, sau un membru practicant, unde primește și acces la toate webinarele care sunt și în 2022 și în 2023, plus alte reduceri de pe magazin. Plus videouri private cu mine care la fel nu sunt publice. Și pe de cealaltă parte avem și mai nou membru Vraci, pentru cine vrea să învețe să ajute pe ceilalți și pe el însuși, care primește beneficii de la căutător și practicant și de asemenea plus 30 de videouri, a câte aproximativ 20-30 de minute fiecare video, cu top 6 alimente pentru 30 de afecțiuni umane. Deci 30 de videouri înseamnă fiecare video cu afecțiunile, cu câte o afecțiune. Și fiecare afecțiune este tratată prin top 6 alimente și substanțe care îl ajută pe om să aibă acces la propria vindecare, în care își ia viața în propriile mâini și se vindecă.
Întreabă Monica Andrei, sunt curioasă dacă tu mănânci carne. Da, tocmai mai devreme, sâmbătă, am fost și am luat niște de la o măcelărie de undeva din Buftea, am luat niște de la o doamnă care știu că taie din când în când câte un berbecuț. Am luat niște carne de berbecuț și am stat sâmbătă după amiază și am pus-o la sare și la piper și la alte condimente secrete. Și astăzi ea deja era gătită în sare și în piper. Toată carnea, pentru cine vrea să cumpere carne, dacă o mănâncă direct după ce a cumpărat-o, nu are valoare nutritivă pentru că o arde și o gătește termic și doar mai rămân proteinele din ea. Dar dacă toată carnea pe care tu o cumperi și este carne de bună calitate, atunci poți să o pui la sare de salină și la piper. Dacă vrei și alte condimente, dă-i bătaie. Carnea se gătește în sare. Pentru că dacă o ții 2, 3, 4 luni, o să vezi că sarea hrănește țesutul din carne și o să iasă dinăuntru bucăți de grăsime, straturi de grăsime, care pot să fie lucruri tămăduitoare. Ăla este antibiotic. Dar de obicei oamenii spun că carnea s-a stricat și o aruncă. Evident, nu o să țină așa mult, dar dacă tu o ții o carne la frigider și o hrănești în fiecare săptămână cu sare, carnea aceea se gătește. Și o parte din acest berbecuț l-am mâncat crud. După 2 zile, da? Deci, și ieri am mâncat o parte și astăzi încă o parte și cam câte o mână, așa, câte o palmă adunată. Nu trebuie mult pentru că e puternică. Și pentru că am ținut-o în sare și în piper, s-a gătit în 2 zile, 3 zile și s-a pregătit într-un proces natural. Dacă ne uităm la animale, câinii își țineau carnea în pământ. De ce o țineau în pământ carnea? Pentru că pământul are substanțele nutritive și mineralizante care găteau carnea pe care ei o puneau acolo. Foarte multe animale fac asta. Carnea care este din comerț și este mai albicioasă este trecută printr-o substanță de curățare care se numește clor, câteva secunde și după aia, ca să nu mai aibă cheaguri de sânge, ca să fie frumoasă și aspectoasă, că omul altfel nu o cumpără și nu plătește bani mulți pe ea, și acea carne nu mai are enzimele necesare care să ajute corpul, nu mai are uleiurile necesare. Și doar proteina în sine rămâne, care e rezistentă. Și oamenii care cumpără mâncare de la magazin, că nu au alte posibilități, nu mai au oameni pe la țară, atunci pot să o țină în sare și în piper câteva zile înainte să o gătească. Ori la grill, ori la ceaun, ori la cum doresc ei, ori la cuptor. Nu mănânc doar carne crud, acum ți-am dat un exemplu pentru că am mâncat din acest berbecuț și crud și necrud. Am pus-o puțin pe grill, 5 minute a durat și după aia am mâncat-o. Și a fost fenomenal. Întreabă Andreea dacă las plantele pentru ceai o noapte în apă rece și beau ceaiul a doua zi, este ok? Da, atunci plantele nu se vor arde. Ce fac eu și cu cafeaua și cu ceaiul? Vreau să adaug aici. Deci ceea ce vă spun acum sunt lucruri doar experimentate. Nu le-am găsit în cărți, nu sunt puse în lumea științifică, nu sunt decât strategii interne prin care vreau să-mi valorific finanțele, încât să am disponibilitate financiară să merg oriunde vreau eu, să fac ceea ce vreau eu cu banii mei, fără să trebuiască să-i dau într-un loc unde nu-mi dă sănătate. Așa că mi-am căutat singur propriile am transpirat mult pentru ele ca să îmi dau seama de toate funcțiile și procesele naturii și vreau să împart o parte și cu voi. Și pentru cine vrea, atunci o să aibă de câștigat. Mă întorc puțin la cafea și la ceai sau la toate aceste substanțe care le ținem în apă. Ele pot fi refolosite, de exemplu, cum a spus Andreea mai devreme, dacă bei a doua zi ceai după ce l-ai ținut în apă, planta de ceai nu se strică. Să mai spun încă 2 lucruri care pot fi făcute cu planta de ceai. Poți să mai pui încă o dată în apă
la un timp dublu. Deci dacă ai ținut 2 zile planta în apă, poți să mai stea 4 zile planta în apă și după aia bei din nou apa care e tot ce ai. Un alt lucru, după ce ai folosit și a doua oară sau a treia oară aceeași plantă sau aceeași cafea, deci dacă le ții în timp, dacă nu le ții în timp și le arzi, ele nu mai au nimic bun în ele. Dacă trec printr-un proces termic și plantele și cafeaua nu mai au forță nutritivă, nu mai au proprietate de vindecare. Dar dacă iei planta de ceai după ce ai folosit-o și o pui, eu de obicei o pun în rachiu sau în palincă sau în țuică. Am fost acum în Scoția și ăia țin scociu și whisky în butoaie de stejar. Pentru că uleiurile din lemn de stejar se duc în whisky și îl gătesc. Și așa se face din fructe. La noi țuica, palinca, rachiu de prune, sau din gutui sau din orice alt fruct care se poate face rachiu, dacă eu las plantele de la ceai pe care l-am băut, le las acolo în rachiu, am borcane și de 2 ani. Și am băut sâmbătă seara un păhărel, era uleios, fenomenal de sănătos. Pentru că plantele acelea, un fel de bitter este. Costă ceva asta? Deci tot ce v-am spus până acum, costă ceva ca să faci lucrurile astea, ca să ai forță nutritivă? Întreabă Feri dacă apa de la robinet e bună. Apa de la robinet, da, depinde de unde stai, dar poate fi curățată. Deci se pot pune niște substanțe în apa de la robinet care să curețe de diferiți virus sau paraziți. Se scoate și metalele grele din ea pentru că a stat mult pe conducte. Așa, uite, spune Alexandra că și la noi țuica bună în butoaie de lemn este păstrată. Da, dar dacă se adaugă plantele care au fost folosite la toate ceaiurile din lume, va hrăni enorm tot rachiul care o să-l bei după. Și poți să lași acolo în borcan sau în butoaie cu lunile, cu ani. Nu se strică. Acum, zațul de la cafea poți să-l pui în baie. Dacă strângi mai mult, poți să-l ții la congelator sau poți să-l ții la frigider. Zațul de la cafea este mineralizant. Îl pui la plante, cresc. Te speli pe cap, e șampon. Te speli pe față, este demachiant și curăță fața. Întinerește fața, alungă ridurile. Scoate punctele negre. Arungă acneia, coșurile. Costă ceva asta? Toate cafenelele din lume aruncă cu zecile de kilograme în fiecare zi de zaț. Și uneori, da, mai merg și le spun, uite, e un parc acolo, duceți acolo zațul și o să crească plantele. Toată lumea știe de la țară. Nu se aruncă zațul. Așa. Ca să recapitulăm. Înainte să recapitulăm, întreabă Pavel, ce apă trebuie folosită pentru ceai sau cafea? Orice apă. Că apa va fi imbibată de substanțe din plante sau din cafea. Deci toate lichidele care noi le bem, dacă noi bem apă crudă, pură, ea nu face decât să scoată mineralele și celulele din corp, se numește urină. Dar nu are forță nutritivă, nu hrănește celula. Dacă pui o celulă în apă, nu se hrănește. Dacă o pui în ulei, stagnează. Dacă o pui în sânge, te mai gândești tu. Apa, în principal, scoate și demineralizează, deshidratează corpul. Evident, acum o să sară toți oamenii care, cum să nu? Eu beau apă, trebuie să fiu un om foarte sănătos, dar vezi, oasele nu mai merg bine, articulațiile nu mai merg bine. Nu mai există forță de mișcare. Pentru că toată urina e sărată. Alea sunt săruri din corp care țin viața. Mineralele țin viața. Înăuntru. Noi suntem o structură pământească în materie și sufletească în
Dumnezeu, în conștiința cosmică. Dacă noi nu folosim acest trup ca să hrănim cu lucrurile din care natura ni le dă în mod gratuit, atunci unde ajungem cu el? Dacă în continuare mergem la magazin din cauza impulsivității de a mânca ceva dulce, clar e o problemă acolo înăuntru nostru. Nu mai zic de aceia care merg la magazin și își cumpără diverse substanțe carbogazoase, care sunt pline de zahăr. Zahărul înfundă celula. Celula înfundată explodează. Se numește țesut inert sau țesut gras, țesut adipos, grăsimea pe corp. E fungus care, celule moarte, s-au stricat în corp și corpul le scoate la periferie. Și se vede pe spate, se vede pe coapse, se vede pe fese, se vede la burtă când se strică intestinele la bărbați. Pentru că nu mai există enzime, nu mai există uleiuri, nu mai există grăsimi, nu mai există săruri, nu mai există minerale. Pentru că mâncarea în principal ambalată, pasteurizată, industrializată, rafinată, nu are aceste substanțe. Iar dacă nu ai de unde să o iei, poți să o iei și pe aia și trebuie să înveți să o activezi. De exemplu, da, eu uneori când nu am de unde să iau năut, trebuie să iau năut sau linte, da? Sau fasole. Și o țin 2 zile în apă. Și aproape este gătită. După aia o pun doar o încălzesc și fac humus. Nu-mi trebuie altceva. Și pot să pun niște legume în supa cremă de linte sau de năut și am mâncare pentru o săptămână. Pun după aia condimente la final. Niciodată condimentele sau sărurile nu se pun în timpul procesului de gătire sau de încălzire a unei mâncăruri. Tot timpul se pun la final, pentru că se volatilizează și ele. Așa, în final, pentru cine iarăși este cu ochii deschiși aici, vreau să vă spun din nou de aceste 2 lucruri. Deci de webinarul care o să fie gratuit lunea viitoare, așa că puteți să dați aici click pe el. Imediat să vi-l dau. Deci o să facem un webinar unde o să punem multe lucruri folositoare care o să ne permită să avem strategii de economisire a banilor și să putem să avem rețete excelente de mâncare cu un meniu foarte echilibrat și foarte sănătos. Așa că aici pe această pagină ai acces cum o să reinventăm cu trucuri foarte prețioase cheltuielile de nutriție și de alimentație încât să ne putem aduce aportul înăuntru nostru. Vom avea sfaturi practice pentru a face alegerile corecte. Și de asemenea vom ști pe ce merită să cheltuim bani și pe ceea ce nu merită să cheltuim bani. Și vom avea acest plan de inspirație care vor arăta că poftele culinare nu costă deloc mult. Așa că dacă vreți, webinarul este gratuit pentru cine vrea și mai mult să învețe și rețete și trucuri. O să facem un masterclass pe 13-20 noiembrie, sunt locuri limitate aici și o să avem 2 sesiuni a câte o oră 30 în care o să facem multe lucruri despre cum putem să obținem o viață lungă cu bani puțini și cu lucruri foarte sănătoase, cum o parte am vorbit în seara asta. Așa că dacă tu înțelegi faptul că sistemul social te vrea disciplinat în cheltuielile lunare pe care le faci lunar și că plătești încă foarte mult, acest masterclass o să fie de folos. Dacă nu, nu. O să descoperim modalități creative de a economisi bani și totuși de a ne bucura de un stil de viață împlinit și o să avem un sens al alimentației încât să nu punem stomacul cu ceva ce e deja putrezit, ci ceva ce este deja activat pentru noi înșine. Deci toată mâncarea care chiar dacă o luăm din supermarketuri, trebuie să fie folosită în activarea ei. Și despre asta o parte am vorbit acum puțin și o parte o să mai vorbim. Webinarul o să fie pe Zoom și vă înscrieți în linkul de mai sus.
Întreabă Laura dacă în acele 2 zile schimbăm apa de la năut. Nu, ci doar mai completez pentru că năutul trage apa. În final vreau să vă spun un lucru care pentru unii o să fie foarte interesant, a faptului că pe 120years.live este un canal și în română și în engleză, pentru că este internațional, făcut de mine de ceva timp, din februarie anul acesta. Sunt 3 posibilități de vindecare și de sănătate și de evoluție fizică. Sunt 3 pachete pe care cine dorește să le vadă le poate vedea, adică de a fi un super om, dezvoltarea capacităților fizice, de a avea autovindecare, substanțe și nutriție individualizate și reîntinerire, adică regenerare celulară accelerată. Așa că dacă vrei să mergi în direcția aceasta, atunci la acest pachet de super om este pentru cei mai tineri care vor avea parte de aceste beneficii, după care autovindecarea pentru cei 35-60 de ani, dacă au nevoie să înțeleagă procesul prin care o să dobândească elementele naturale pentru vindecare, și cei de peste de 60 plus care vor avea parte de regenerare și de întinerire pe baza regenerării celulare și a țesutului, pentru că organele vitale pot să ajute foarte mult viața dacă ele sunt curățate și după aia hrănite. Astea sunt procesele, curățarea și nutriția sunt 1 și 2. Nu se poate a doua fără prima. Nu putem să hrănim rinichiul cu lucruri bune dacă rinichiul nu este curat. Și asta este în cazul oricărui organ vital. De asemenea, pentru cine a întrebat mai devreme aici, alexandruplesa.ro/carte, găsiți o carte, Psihologia succesului interior, care are foarte multe practici pentru performanță mentală și interioară, și este o carte în format audio, e-book și o carte brută fizică pe care o aveți la dispoziție. De asemenea, pe cursurvideo.ro, dacă vreți să aveți parte iarăși de mai multe pachete cu produsele pe care le-am făcut de-a lungul timpului, aici o să le găsiți, cursurvideo.ro, și cu o parte dintre voi o să ne vedem luna viitoare în webinar și cu o altă parte o să ne vedem la masterclass. Dacă putem să punem miere în ceai, poți să pui, dar dacă ceaiul este amar, nu sunt bune gusturile de amar și de dulce la un loc, ci tot timpul gustul de amar dă energie, dă forță, dă putere, pentru că în ciclul acidului citric sau cercul Krebs, Hans Adolf Krebs la 1935 a arătat faptul că acru și amarul într-o celulă, aceste gusturi sunt potențiatoare de energizare a celulei și ea se divide și viața este mai lungă. Dragii mei prieteni, mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru. Am stat mai mult decât am sperat, însă mi-am dorit foarte mult să fie lucruri necesare vieții dumneavoastră și am vorbit despre tot ceea ce pot să vă spun acum aici pe YouTube. O să văd mai multe lucruri în webinarul pe care vi l-am pregătit luna viitoare și mai multe lucruri în masterclass. Așa că, dacă vrei să nu mai ai oboseală, să nu mai ai decizii grele de luat, să nu mai ai momente în care să ai stresul acesta, toate problemele comportamentale vin și de la o lipsă de nutriție adecvată în corp, în care energia corpului nu există. Este amânată, este oprită din cauza faptului că mâncăm foarte multe lucruri procesate și rafinate și industrializate și pasteurizate și corpul nu are energie să ia o decizie, să gândească clar, să țină minte, să se concentreze, să ajute, să pună mâna la treabă. Nu are această forță. Dacă îi dăm ceea ce trebuie, atunci corpul va avea energia să facă față tuturor sarcinilor pe care sufletul tău le dorește. Și făcând acest lucru, vei avea niște și mese gustoase, și viață lungă, și sănătate. Nu pentru că îți spun eu acum, pentru că nu vreau să crezi nimic din tot ceea ce am făcut în această seară, ci să verifici pentru propria ta experiență, prin propriul tău bun simț, calculând lucrurile pe care le ai înăuntru cu lucrurile care sunt în afară și văzând ceea ce este bun pentru corpul tău să faci. Așa, dragi prieteni,
Mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru și o să ne vedem lunea viitoare în webinar. Așa că să vă fie de bine. La revedere!